Putem îmbina multe gusturi, așa cum, de exemplu, un eclair, care este un desert clasic, franțuzesc, reinterpretat românesc și acum iarăși reinterpretat, de exemplu, cu un gust cu fistic sau chiar cu un pic de cataif, făcându-l Dubai cu o pastă de fistic. Noi ne-am dat seama că, deși poți să faci combinații, nouă ne plac lucrurile mai clare. De asta am și segmentat brandurile noastre sau produsele noastre le-am segmentat pe mai multe branduri. Ne asigurăm că îi ușurăm viața consumatorului. Și atunci, dacă vrei ceva tradițional românesc, te duci către gama Dulce de Dor. Dacă vrei ceva care să fie un produs care să fie și al copilăriei, dar cumva să fie acolo la mijloc și să ai parte și de ușoară reinterpretare, te duci către Arca. Și dacă vrei un produs care să-ți ofere un indulgence al lui 2026, te duci către Seneville, unde avem platoașe de eclere, unde avem eclere și toate lucrurile acestea împreună creează consumatorului, în funcție de sortimentul sau de gama pe care o alege, o altă experiență.